Bine v-am regăsit la un... Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Mă scuzați că n-am mai făcut de foarte multe episoade, dar m-am cam plictisit de Minecraft și n-am avut multă, să zicem, multă memorie. De-aia nu prea am mai făcut episoade, că n-am mai avut multe memorie și de-aia. Asta era problema. Am mult lag, care e problema. Nu știu cum să fac să n-am lag. O să-mi iau un Samsung S4 și o să mai văd ce fac cu lagul ăsta. Dar n-ai dar un lag! Mamă! E foarte mult lag. O să vă arăt în primul rând săbile mele. Asta e sabia lui Herobrine. Asta e Arcul Suprem. Asta e doar niște Crooked Mutton. Asta e Diamond Pickaxe, full diamante și bla bla bla. Bun. Acum să vă arăt așa cum puteți vedea. Este suprageria plus bucătă. Jos este... da. Uitați să butonul de like. Să vă abonați la mine. Dacă vreți să de așa. O să pun episod cu Character 3. Nu sigur, dar cred că o să fac. Nu prea cred, dar poate. Poate dacă am timp și eu trebuie să mă cândva cu maica mea, o să fac episod și am un frame strângem măcar 20 de like-uri sau 10 sau 6 sau 4 dacă mai vreți episoade și dacă vă place. Aici e camera. Sau nu mare. Da, mi se mișcă. Aoleu. Ce frame drop. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Mai să stau o dată. Da, eu sper că vă place. Dacă mai episoade să strângem 7 sau 8 like-uri, care atât. Și poate la S4 poate să fac cu... nu știu sigur, dar poate fac un episod cu Dino Hunter. Poate să fac azi? Nu sunt sigur. Poate mai târziu o să fac. Deja... deja 4 minute de record. Te rog, carpeta! Pe bune! Vrem să ai full. Hai de sus. Uite sus jos. Uitați-vă și voi pe ecranul ăsta. După cum vedeți, eu am pus partea și el se duce în partea altă.
Ok, aleluia. Deschide, frate, ușa. Deschide ușa. Așa. Nu puteți vedea bine. Aceasta este casa mea. Eu singur am făcut-o cu mâinile mele, cu degetele mele, pentru, nu știu, așa, de chestii. Dacă vreți să intrați la mine pe server, apăsați butonul de like și o să vă dau numele în descriere. Dacă vreți să intrați pe serverul meu. Hai să zicem că de fete și de aia. Nu puteți vedea bine, telefonul eu că l-am căcat, e 100%. Hai să vedem dacă filmează. Da. Și o să pun o pauză până ajung jos să vă arăt ceva. Pentru că am brain mare și nu pot să fac asta când filmez. Bine, v-am regăsit continuarea videoului. După cum puteți bine vedea, acolo scrie mare și în față. Și vedeți? Nu știu dacă se vede, dar acolo scrie gunoi. Da. Hai să zicem că se scrie gunoi mare. Și nu trage mamă, mamă, dacă nu iau S4, să mă omor. Haide, nu galo! Domnul telefon surd. Mamă, iar nu să pun o pauză. Salut și bine v-am regăsit la continuarea episodului. După mine puteți vedea aici, am full de diamante, de apeluri, un stack nou de săbi. Poate vă las, nu sunt sigur, dar poate facem un giveaway pentru 2 cambituri. Fac și eu pariuri pe telefon, dar problema e că pot să filmez atunci fiindcă îmi dă crash. Și după aia trebuie să-l repornesc. De-aia nu filmez. Poate facem și un giveaway. Ca să câștigați 2 carambituri. Oricum eu am vreo 13 carambituri. Nu prea am ce să fac cu ele. Doar să nu joc pe afară, chestii. Și de-aia. Oh, deja am filmat 8 minute. Cred că ar trebui să încheiem. Da. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade în continuare. Și o să continui cu episoade în continuare pentru această serie de Minecraft. Da. Și la revedere. Bye bye. Stai, cum era aia? Stai.